Sosirea misiunii militare franceze în România la 3 octombrie 1916. La începutul lunii octombrie 1916, România, implicată deja în primul război mondial alături de Antanta, se afla într-un moment crucial al istoriei sale militare. După ce România a intrat în război împotriva puterilor centrale în august 1916, armata română s-a confruntat cu provocări majore legate de lipsa de experiență în război modern, dotările insuficiente și necesitatea unei organizări mai eficiente. În acest context, sosirea misiunii militare franceze a reprezentat un moment definitoriu. Pe 3 octombrie 1916, oficialii militari francezi, conduși de generalul Henri Berthelot, au ajuns la București cu scopul de a sprijini armata română. Misiunea lor avea mai multe obiective esențiale: instruirea trupelor române în tehnici moderne de război, reorganizarea structurilor militare și îmbunătățirea planificării operațiunilor militare. Experiența franceză dobândită pe fronturile occidentale era extrem de valoroasă pentru România, care se afla în plin proces de mobilizare și confruntare cu armatele germane și austro-ungare. Misiunea franceză nu s-a limitat doar la consiliere teoretică. Ofițerii francezi au participat direct la instruirea trupelor, au adus planuri de luptă moderne și au contribuit la coordonarea operațiunilor militare românești cu cele ale aliaților din Antantă. Sprijinul lor a consolidat moralul armatei române și a demonstrat angajamentul Franței față de România ca aliat în război. Sosirea misiunii militare franceze a avut și o semnificație diplomatică. Ea a întărit legăturile dintre România și Franța, arătând că România nu era singură în lupta sa pentru suveranitate și integritate teritorială. De asemenea, prezența ofițerilor francezi a reprezentat un simbol al solidarității Antantei și al strategiei comune împotriva puterilor centrale. În concluzie, sosirea misiunii militare franceze la 3 octombrie 1916 a marcat un moment esențial în istoria militară și diplomatică a României. Ea a contribuit la creșterea eficienței armatei române, la consolidarea relațiilor internaționale și la pregătirea României pentru provocările majore ale războiului. Impactul acestei misiuni s-a resimțit nu doar pe câmpul de luptă, ci și în consolidarea încrederii României în sprijinul aliat.